Aha, îmi cer și eu scuze la vlogul ăsta făcut de pe autostradă, pe lumină 0.25 intensitate, ISO slab. Da, bine că o deschis treaba. Să fac lumină, mă. Bine că o strica treaba asta. Ce și eu scuze la treaba asta, jigoasă un pic. Care e lumină? E la fel. Treaba asta pe care s-a urcat cu picioarele la Cluj, la Deva și a stricat-o. Ce și eu scuze la ea pe bune, gen codoare și pe aia s-a stricat, nu se mai deschide treaba. Suntem cu Ionut, șoferul, care are centură și conduce regulamentar și eu la fel. Vă salutam, vă pup! Nimic, după jumătate de oră de vlog. Vă salutăm, vă pup! Suntem pe autostradă, era să rămânem fără motorină. Am mers cu Range Zero ca idee. Ești neinteresant, mă, pe taș, mă, din gând. Ce și eu scuze la rezervul ăsta de la mașină, care avea unul de rezervă, cum ar veni. Mergem la Cernavodă. Ce e la Cernavodă? Zilele orașului. Este zilele orașului sau sunt zilele orașului? Ce părere aveți? Da, sunt, am greșit, am zis. Nu. Ce ne-am părerea? El cum e obișnuit să stăcească mereu. Da, mergem la zilele orașului Cernavodă. Întârziem. Nu întârziem, că suntem cu avionul. Suntem cu avionul, dar întârziem că deja am recuperat vreo 10 minute. Ba nu, am pus în plus 10 minute. Da, dar eu nu-ți merge regulamentar și de asta o să fie bine. Nu? Da. Așa? Ce înseamnă că o să vă luăm cu noi să vedeți cum decurge un concert marca... Nu e mai simplu să închizi și să spui asta direct? Pentru că ne-ai plictisit. Ai un minut de vlog, eu deja l-aș fi închis până acum, mă plictisești. Ce scuze la trapa asta? Bă, cu aia, tu rămâi cu piesele tale, eu rămân cu YouTube-ul meu. Oamenii sunt aici ca să asculte ce... Sunteți pe premieră sau sunteți în comentarii cu noi. Ne distrăm împreună, ne simțim bine. Tu când duci pe scenă și zici: "Ah, ne simțim bine, seara asta, da, sunteți bine, da, Deva, aia, suntem bine." Așa sunt și eu pe YouTube. Deva, dar ce-s Deva? Nu știu, mi-a rămas ultimul concert din Adela. Vezi că mi-au YouTube-ul copyright. Da, dar tu ai venit cu mine la Deva? Eu la Deva? Nu. Nu, nu. Dar revenim de la ce. Mai Avaru nu mai are voie să mea la concerte. Bă, încetează-mă, Bogdan, că nu eram beat, ești prost. A, așa te manifesti? Băga mea așa. Să vezi câte bipuri pun. Așa bă, nu fi prost. Așa-l pun. Revenim de la Cernavodă, oameni buni. Să moară mama, faci pentru vizualizări 3, de pentru 3 vizualizări faci așa ceva. Am și 100 de mii. Love. Tuturor, dar nu introducere de 2 minute. Introducere de 2 minute. Salutare tuturor, eu sunt Shelly și bine ați venit la Roblox. Salutare tuturor. Astăzi o să vă luăm cu noi și mergem la Cernavodă să vedeți cum decurge un concert la Cernavodă. Îmi ține curs, bă, dar ce frumos vedea pus în spate, bă, dar îmi ține unul cursuri de vlogging. Își face academie de vlog, serios? Foarte frumos, felicitări, nu serios acolo, felicitări că aveți niște copii foarte frumoși. Gălăgie pentru copiii voștri, că să-i voștri! Ca să vă las și eu câțiva negri, ca să fiți așa mai intercalați. Să aveți trecem la forma. Avem o problemă, am rămas imobilizați. Da, se vede în școață. Da, dacă eu... Fă de acolo, ia, ia să vedem acțiune. Accept! Dacă câștig, îți dau și ție. Da? Accept! Mă iubim! Mă iubim! A, în sfârșit, domnule. Dar n-am cu ce, domnule, să... Nu știi să scrii! N-are pe ce, telefonul! Accept, ține, Recep! Accept! Hai că eu zi la... Tanti, dă-te, tanti, de ia uite mă pe Andrei, râde. Oglinda, domnul polițist. Salut, băieții.
Ioan mai trage la circulație. Cine ne-ai, mă? Da, da, dă-i, dă-i, ți-a dat verde. Poți să-i dai. Vă pup, fetelor, vă pup. Aoleu, da, cred că ieri o să fie alesele. Mâncați așa, bă. Viitorul ței. Uite pe Naio, mersi, Naio, Ioane. Să trăiești, Naio, Ioane. Să trăiești, domnul Ioan. Să trăiești, domnul Neion. Acest concert de la Perieni ne-a dat buna oportunitate, buna ocazie să ne întâlnim cu Dumnezeu într-o sfinta... Sfânt... Cum se cheamă? Biserică, Sfânta Biserică. Nu e mănăstirii Boule, în primul rând. Se cheamă Cuvioasa Nașterea Maicii Domnului, se numește. Un loc foarte liniștitor și liniștit. Și uite ce ne-a dat Părintele. Ne-a dat Părintele miere. Făcut acum, gen în fața noastră, da? O mulți oile de față cu oile, albinele de față cu noi. Foarte frumos. Uitați ce mănăstire frumoasă. Băiatul meu și-o la Miri, a venit în pantalon scurs, o la preotul de el, n-are voie să meargă mă numai așa, dar... Te-am învățat ceva. Nici măcar nu știa de asta. Așa este. Acolo se fac chilii, o să mergem aici. Când e gata. Și foarte, foarte important vreau să vă spun că am întrebat, adică nu eu, Ionut a întrebat călugărul dacă e păcat să bem. Și călugărul a spus că dacă nu facem exces, nu este păcat. Și eu după l-am întrebat dacă este păcat să prea curvești. Că prea curvești? Nu. Deci, eu nu știam asta, recunosc. Deci, curvia e în momentul în care... Ai mai multe femei sau mai mulți bărbați. Prea curvia, prea curvia e atunci când ești căsătorit și ai faci chestii nasoale. Gen, atunci. L-am întrebat dacă este păcat să prea curvești pentru că prea curv ești. Băste. Și a spus că toți suntem păcătoși, nu trebuie să ne explicăm asta. Ba, mai mult decât atât. Trebuie să vă spun că eu nu ți-am băut un pic de rachiu înainte să mergem la mănăstire. A băut niște mentolată. Uf. Oricum, mai venim. Nu pot să vă arăt cum merge Ionuț prin curte. L-a pus-o jos, că văd că filmez. Deci, mergea cu asta, cu... Cum se cheamă? Cu mentolata asta. Și cu paharul. Prin... Așa au mers. Arată-mă la oameni cum mergeai. Ia-te ții măta ce ți-o pus. Ia-te, ceai. Nu. Apă, plată, carbocazat. Apă, frate, ce care? Ia apă. Same color. Să citești Biblia? Ce faci acolo? Citești mă, da, Biblia. Ce bine este lângă ăla de muștii. Ce? Lângă ăla de muștii de acolo. Ce ăla de muștii? Ăla. Lasă-ne, că așa la țară, cine știe? Ia-te-l, ia. Cling. Cât mai ai până termine ăla? 2-3 zile. Hop. Ce și eu scuze la abdomenul ăsta? Nu, la aia. O să bei singur handicapatul. Bogdan, este doar un ulcior. Tu, bă, cât are mama la un litru? Ulciorul nu merge de multe ori la apa. Are un litru, mamă, de asta. Cât e aici? Un litru. N-are. Scuze, mai am. Cât are mama acolo? 20 de grame băut în 3 minute acum. Dacă-i trebuie lumea ta prostă. Și tu ești unul acolo. Mă pui pe de-astea pe internet? Să fie rușine. Uite ce bună, ce mentolată. Faci boschetare. Arată cât ai băut. Arată cât ai băut. Băi, leu, golit ăla mai plat. Sunt bărbat adevărat aici. Mama știe deja cât de ce. Băi, eu băut un litru. Așa mă, accesoriile lui favorite, mă. Accesoriul meu e ceasul ăsta, care zice lumea că e fake. Ia, mă. Da, e fake, e fake. A meu n-are cum să fie fake. Știi casa aia de ce ăsta e tot fake? Corect. Nu mai bea, gata, asta voiam să zic. Aha! Mă intra cu capul sus. Mă intra cu capul sus. Atenție, se spune culmi la asta? Deal, mă, deal. Deal, mă, ce culmi, mă? Ce ai, mă? Băi, asta, băi. La mine se spune culmi la asta. Asta e sârmă, mă. Cablu, se zice la noi asta. La noi e culmi. Culmi? Nu, la noi știi ce e culmea? Că bei la ora asta. Asta e culmea.
Am șofer. Ai șofer? Bun, mergem în Bogdan. Prietenul meu șofer, Bogdan. Bine, mergem la Gagici pentru treaba asta ce ai zis acum. Nu, Bogdan, nu. Doamne ferește, Bogdan, de așa ceva. Hai să jucăm tenis. Ca vaș gura voastră când eram eu fotbalist. Iată mă și brațul. Velu. Să curați. Simul de dublu pe care l-ai făcut în viața ta, Crăcuț. 24. Nu te lei, ia. Ia! Nu pot, măi. Hai să jucăm tenis cu aia. Am pierdut numărătoare. E tot aceeași. Mă filmez la fiecare pahar să vadă mama când. Dar în momentele mele de glorie, de ce nu mă filmez? Păi asta e moment de glorie, dacă bei un litru de țuică, ești mechea rău. Whisky, whisky, ce-i la gură, măi, băiatule? Are puroi la gură, whisky. Are coptură. Ai, nu, ui, Bogdan, ui, Bogdan, sunt unii oameni care chiar îi scârzi. Whisky, scuipă-l. Dacă te scuipă whisky acum, te-ai săruta cu whisky acum pe gură pentru 1 milion de euro. Am câteva. Câteva săruturi cu câine. De ce râzi, mamă? Băi, stai nebun. Întoarce-te să te văd. Te las, mă, pace. Bogdan nu știa că fraxul are ochii verzi. Iar îți dai seama ce ochi. Dar cum ai tare chiveri? Ia vezi, mamă. Adică la tu cum ar veni în plus. Eu cred că sunt... În plus în familia asta. Eu cred că sunt înfiat. Și eu cred asta. Că ești tu sau eu? Cam amândoi. Nu, că tu sementare cu... Tu cu fratul sementare de totul. Cu cine? Dar cu cine să mă? Cu mama sau cu tata? Cu mama. Cu mama? Da. Da. Și cât de tare este mentul cu babam, babam, înseamnă parcă mai tare cu tactul. Păi să... Da, eu sunt leit cu tata, cu fratele meu, ești prost? Nu, asta zic. Ba da, seamănă, seamănă, seamănă. Da, dar nu leit. Leit. Eu nu seamănă cu Vlad deloc. Ba da, seamănă. O să pun o poză aici, pe aici, nu știu, o să pun o poză. Seamănă, mă. Seamănă, când eram mic, la vârsta ta. Vlad, e mai finuț un pic. Bă, du-te, bă, de aici. E mai frumos. Nu, eu sunt mai frumos. E mai finuț un pic, tu ești așa, mocan. Whisky, whisky, dă bala aia, dă puroiul ăla. Băi, mai am o bucată de carne, lasă-mă, pace. Dă-i, uite, l-am luat bala lui whisky pe șervețe. Nu crede. Băi, familie. Băi, și familie, băi, să vede că... Să știți că nu l-am mai prins pe filmare, dar l-a băut. Nu mai... Am deschis camera numai ca să mai numărăm unul în plus. Numărați cu mine odată. 4 2483. Doamne ferește. Mi-au dat lacrimile că m-a făcut prostul de vreo să vomit. Mi-au dus șervețelul cu mucea. Gata, bă, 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 nu mai detalia. Șervețelul cu mucea. Gata. Cu puroi. Lasă-mă să mănânc și eu, bă, să gata. Uite, mi-ai făcut un an de zile așa, nu s-a gata, gata, bă, bă, bă. Un an de zile mi-ai făcut așa, gata. Aia, prostul, e mai speriat. De ce ai mai adus? Eu m-am schimbat și să gusti culoarea, da. Băi, trebuie să gustăm, dar Biblia spune așa. Hai, dă-i. Unde? Hai, dă-i, că știu cum e. Da, dracu, mă. Unde? Nimic. Hai, Survivor, dă-l și pe ăsta. Nimic. Hai, mă, dă-l și pe ăsta. Nimic. Hai, fă-te muci. Muci. Pentru binele societății, pentru binele economiei noastre. Pentru... Ca acești oameni să aibă locul de muncă. Locul de muncă. Pentru whisky. Să putem supraviețui. Pentru bine societății noastre, a României. Deci nu, serios. Nu. O să scot o melodie din suflet. Pe bunii pentru toți oamenii care îi plecați. Oricum melodiile mele sunt pentru voi. Dar o să scot o melodie din sufletul meu pentru oamenii care chiar se chinuiesc să muncească. Pentru că și eu m-am chinuit să muncesc și să-mi scot familia din sărăcie. Noroc. O să scot o melodie română în străinătate, se numește, și tata mea a stat în străinătate și eu mi-am... A trebuit să fiu bărbat în casă și închid acest pahar pentru melodia asta. Dă noroc cu camera. Noroc cu camera. Român în străinătate se numește melodia. Eu am plâns foarte mult pe melodia asta. Chiar dacă am cântat-o, e a doua melodie pe care am cântat-o. Ba nu, chiar am plâns. Dar nu mai fă, nu, că chiar am plâns. Chiar am plâns. Foarte mult.
Pentru că tot te noi zic, băi, nu pot să fac o, nu pot să fiu serios, suntem foarte prost, îmi cer scuze, oameni buni. El este așa cum e, îl acceptăm și pe el. Ia uite-l. Băi, este mai tare. Toate culorile, bă. Păi el ai dat, are dublu doză de rachiu. În sfârșit se strâmbă și el. În sfârșit se strâmbă și el alcool. Da, trimiteți toți partea asta lui tante Simona. O cheamă Simona Domitrache pe Facebook. Cum ai spus, lucrurile, să nu vă burăști pe pereți atât? Păi, leu, mâncați așa curata, dar ce e asta, băi? Băi, tare rău, mamă, ele. Eu de la cât, ce e acolo? Eu trec și pe ăsta. Cred că prefer asta. Uai, dar ce tare. Dar de ce să te chinui să bei 20 de astea când poți să bei 2 de astea și gata, stai așa.